General Dynamics și Uzina Mecanică București vor înființa o societate mixtă. Partea română pune la bătaie linii de fabricație și angajați, care vor fi școlarizați în Statele Unite, iar compania de peste ocean va investi în modernizarea fabricii de la București, unde vor fi produse transportoarele Pirania 5. Acest program înseamnă retehnologizarea Uzinei Mecanice București și producerea în România de transportoare blindate Pirania 5. Ministerul Apărării va cumpăra 227 de astfel de blindate. Primele 30 vor fi fabricate în Elveția, restul se vor face la București începând de anul viitor. Pirania 5 este un blindat de 30 de tone, poate transporta 3 membri ai echipajului, 8 militari, are un motor cu o putere de aproape 600 de cai, o viteză maximă de 100 de km pe oră și o autonomie de 550 de km. Spania și Danemarca au ales și ele platforma construită de General Dynamics. Anul acesta danezii au comandat peste 300 de Pirania 5, au plătit pentru un blindat peste 2 milioane de dolari.